Aș dori că în această seară să binecuvintez și eu numele Domnului și să spun că binecuvântat să fie Dumnezeu Tatăl, Domnul nostru Iisus Hristos, împreună cu Duhul Sfânt. Amin. Despre El, despre Iisus Hristos, se spune că măcar că avea chipul lui Dumnezeu, n-a găsit ca un lucru de apucat să se facă asemenea cu El, ci a fost ascultător și s-a smerit, spune cuvântul lui Dumnezeu, până la moarte și încă moarte de cruce. De aceea Dumnezeu l-a înălțat nespus de mult și i-a dat un nume care este mai presus de orice nume, pentru ca în numele Lui să se plece orice genunchi, din cer, de pe pământ și de sub pământ, și orice limbă să vestească spre slava lui Dumnezeu, căci Iisus Hristos este Domnul, slăvit să fie numele Lui. A venit Iisus Hristos în lumea aceasta și El n-a scris nicio cântare. Însă cele mai multe cântări se cântă despre El. A venit în lumea aceasta și n-a scris nicio carte. Însă cele mai multe cărți care sunt în lumea aceasta vorbesc despre El, despre Iisus Hristos. Când a venit El în lumea aceasta, timpul acesta l-a împărțit în două și avem timpul care este înainte de Hristos și după Hristos. Omenirea întreagă s-a împărțit și în două. Oameni care l-au pe Hristos și oameni care sunt fără Hristos. Mi-aș dori ca în această seară toți care sunt în locul acesta, în seara aceasta, să fie oameni care l-au în inima lor pe Hristos. Dumnezeu să facă lucrul acesta ca fiecare care este prezent aici, în inima Lui, în inima mea, în inima dumneavoastră, viu să fie Iisus Hristos, binecuvântat să fie numele Lui. Nicolae Moldoveanu, despre el se spune că, fiind persecutat în închisorile comuniste, datorită dragostei lui pentru Iisus Hristos, omul acesta a ajuns ca să fie închis, a ajuns ca să fie bătut, a ajuns ca să fie torturat în închisorile acelea comuniste. Iar când Duhul Sfânt îi dădea o revelație acestui om, o revelație de a scrie versuri, pentru că omul acesta n-avea la dispoziția lui o hârtie și un creion, cu sângele care îi curgea din rănile lui, omul acesta, acele versuri pe care le primea prin inspirație divină, cu sângele acela le scria pe pereții celulei. Și în zilele noastre avem cântări care au fost scrise cu preț de sânge de fratele Nicolae Moldoveanu, de Traian Dorț și de alții. Și astăzi ne bucurăm de aceste cântări, pentru că un om ca Nicolae Moldoveanu, un om ca Traian Dorz, din dragoste pentru Iisus Hristos, a mers înainte și a spus, pentru mine a trăi este Hristos. Și chiar dacă înaintea mea este închisoarea, chiar dacă înaintea mea este pușcăria, eu vreau să-L urmez pe Hristos. Despre John Bunyan se spune că era un predicator ambulant. Omul acesta mergea călare cu calul și îl predica pe Iisus Hristos, predica vestea bună a Evangheliei. La un moment dat, în acea vreme, s-a dat o lege și a spus, predicatorii ambulanți nu au voie ca să mai călătorească mai mult de 10 km de casa lor și să vestească Evanghelia. Dacă călătorești mai mult de 10 km, vei fi arestat și vei fi pus în închisoare. Însă omul acesta, John Bunyan, n-a ținut seama de această lege și din dragoste pentru Hristos a dus să-L vestească pe Hristos și a fost prins undeva mai departe de casa lui, cu 10 kilometri, și a fost pus în închisoare și el. Și acolo, în închisoare, sub inspirația Duhului Sfânt, a scris o carte pe care probabil mulți dintre dumneavoastră ați citit-o. Se numește Întâmplările pelerinului în călătoria sa. După Biblie este cea mai citită carte, este tradusă în foarte multe limbi. Și omul acesta a stat la dispoziția lui Dumnezeu și a spus, mă duc să-L vestesc pe Hristos, chiar dacă voi fi închis. Și acolo în închisoare Duhul Sfânt i-a dat o revelație și a scris cartea aceasta, care împreună cu Biblia a schimbat nenumărate vieți. Dumnezeu este acela care lucrează în om. Omul trebuie doar să stea la dispoziția lui Dumnezeu.
Dumnezeu te cheamă la o lucrare și tu ești acela care spui, da, Doamne, vreau să fac lucrarea aceasta sau nu vreau să fac lucrarea aceasta. Au fost oameni care au făcut lucrarea cu orice risc. Pentru dragostea lor, pentru Hristos, au mers înainte, indiferent de consecințe. Oare cum suntem noi? Spune cuvântul Domnului, un verset care s-a citit în această seară, spune așa de frumos și vorbește în felul următor. Cine spune că rămâne în el, trebuie să trăiască și el cum a trăit Hristos. Cuvântul acesta nu spune, cine zice că rămâne în el, să facă cumva să încerce să trăiască cum a trăit Hristos. Cuvântul Domnului din Scriptură, din Biblie, spune, cine zice că rămâne în el, trebuie, obligatoriu, să trăiască cum a trăit Hristos. Și întrebarea care se ridică în această seară, pentru mine și pentru dumneavoastră, trăim cum a trăit Iisus Hristos? Trăim cum a trăit Iisus Hristos? Cuvântul Domnului este sfânt și cuvântul lui Domnului este viu și lucrător. Domnul Iisus Hristos, într-o anumită împrejurare, stătea de vorbă cu oamenii. Și printre altele, Domnul Iisus Hristos le-a spus așa, cuvintele pe care vi le spun sunt duh și viață. Trăind ca și Iisus Hristos înseamnă în momentul în care îți deschizi gura, în jurul tău să vorbești viață. Trăind ca și Iisus Hristos înseamnă în momentul în care îți deschizi gura, în jurul tău să vorbești viață. Îmi aduc aminte că ani în urmă, fiind departe de Dumnezeu, fiind apăsat, fiind robit și eu de lumea aceasta, de păcatele din lumea aceasta, am întâlnit într-o seară un om care în dreptul meu și-a deschis gura și a vorbit viață și a spus, este scris în cartea aceasta, veniți la mine toți cei trudiți și împovorați și eu vă voi da odihnă. Și am găsit în cartea aceasta, în cuvântul lui Dumnezeu, am găsit odihnă pentru sufletul meu care era împovorat. Și cartea aceasta care este cuvântul lui Dumnezeu, pentru că un om și-a deschis gura în dreptul meu, am ajuns să-L primesc pe Hristos în viața mea și viața mea să fie schimbată datorită acestui cuvânt. Și acest cuvânt v-a schimbat și dumneavoastră viețile. Ori de câte ori îți deschizi gura în jurul tău, vorbește viață. Vorbește cuvântul lui Dumnezeu, lasă gunoaiele acestei lumi, lasă tot ceea ce rău îți aduce în minte, ori de câte ori îți deschizi gura să-ți aduci aminte că trebuie să trăiești ca și Hristos. Și Hristos a spus cuvintele pe care le spun, sunt viață. Mi-aduc aminte că mergeam într-o zi la servici și în timp ce conduceam mașina, înaintea mea era un autobuz. Și pe autobuzul acela era o imagine sugestivă. Pe autobuzul acela era o imagine cu o mână care ținea în ea o sticlă de alcool. Și de mâna aceea era legat un lanț și la capătul lui avea o bilă, așa cum erau legați prizonierii în vremurile de demult. Asta face păcatul. Păcatul te leagă. Păcatul te robește. Păcatul te ține într-un anumit loc și nu te lasă să ieși. Păcatul este acela care te ține legat. Îmi aduc aminte că aveam pe scara de bloc în care locuiam, aveam un vecin. Și vecinul acesta al meu ajunsese un alcoolic notoriu. Am văzut de atâtea ori venind salvarea după el la noi la bloc. Era așa de slab, parcă nu mâncase de ani de zile. L-am văzut cu ochii mei de multe ori, cum din cauza băuturii, ficatul lui era așa de distrus, încât l-am văzut cum scuipa afară bucăți din ficat. Veneau oamenii la el și spuneau, Nenea Iancu, că așa-l chema, Nenea Iancule, lasă-te de băutură. Îți distrugi familia, avea 3 copii, avea soție. Îți distrugi viața, ai să mor, Nenea Iancule, lasă-te de băutură. Și răspunsul lui Nenea Iancu era următorul. Aș vrea, dar nu pot. Îmi doresc să mă las,
dar nu pot. De ce? Pentru că păcatul este acela care te ține legat. Păcatul este acela care de tine leagă un lanț și ești legat. Și ori de câte ori încerci ca să scapi de el, nu poți, pentru că puterea aceasta este mai mare decât tine. Însă am o veste bună în această seară. Există ceva care poate să zdrobească și să deslege orice legătură. Și aceasta este cuvântul lui Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu spune în felul următor, căci cuvântul lui Dumnezeu este viu și lucrător, mai tăietor decât o sabie cu două tăișuri. El taie orice legătură, chiar dacă de tine sunt anumite legături. Cuvântul lui Dumnezeu are putere să taie orice legătură în numele lui Iisus Hristos. Pentru că în cuvântul acesta este putere. Pentru că în cuvântul acesta este viață. Niciun cuvânt al lui Dumnezeu nu este lipsit de putere, spune Biblia. Este viu și lucrător. Mai tăietor decât o sabie cu două tăișuri. Spune că pătrunde atât de adânc încât desparte sufletul de duh încheieturile și măduva. Poate să fie inima cât de împietrită, căci cuvântul lui Dumnezeu are putere de pătrundere. Nu este inimă în lumea aceasta pe care cuvântul lui Dumnezeu să nu poate să o pătrundă. Pentru că în cuvântul acesta este putere. Spune căci cuvântul este pătrunzător. Ori de câte ori vezi pe cineva care se împotrivește acestui cuvânt, să știi căci cuvântul este mai puternic. În cuvântul acesta este viață. Dumnezeu ne cheamă pe toți în această seară să trăim cum a trăit Iisus Hristos. Și Hristos a spus, cuvintele pe care vi le spun eu sunt duh și viață. Ori de câte ori îți deschizi gura, nu te uita la cei de lângă tine, poate ai motive să te dezamăgească oamenii. Toți avem motive să fim dezamăgiți de cei din jurul nostru, într-o formă sau alta. Însă Duhul Domnului ne cheamă să trăim cum a trăit Iisus Hristos. Să-ți deschizi gura și când vorbești, să vorbești viață pentru cei din jurul tău. Erau doi pastori care, după o conferință pastorală, au ajuns într-o cameră de hotel și admirau peisajul care înconjura, aveau o cameră care, din care se vedea un parc și oamenii aceștia au ieșit pe fereastră amândoi, uitându-se la peisajul din jurul lor și unul dintre ei întreabă pe celălalt, spune, tu ce vezi când te uiți pe fereastră? Și celălalt spune, văd un parc frumos și prin parcul acesta văd oameni care aleargă grăbiți într-o parte și în alta. Dar tu ce vezi? Îl întreabă celălalt. Și celălalt spune, mă uit pe fereastra aceasta și văd afară suflete care mor în păcat fără de Dumnezeu. Poate că ne consumăm de atâtea ori în lupte interne care n-au niciun rost. Ajungem ca să ne înțepăm, să ne mușcăm, să ne lovim, să ne vorbim, să facem fel și fel de lucruri care produc în noi răni adânci și uităm care e scopul nostru și care e menirea noastră și afară sunt suflete care mor fără de Dumnezeu. Duhul Domnului ne cheamă pe noi, Biserica din Pert, să lăsăm orice luptă, să lăsăm orice pretenții pe care le avem unii de la alții și să trăim cum a trăit Iisus. Și ori de câte ori ne deschidem gura în numele Domnului, pentru cei care mor în păcat, poate ai în casa ta oameni care sunt nemântuiți, poate ai în familia ta oameni nemântuiți, poate ai vecini care sunt nemântuiți, deschide-ți gura și când îți deschizi gura, vorbește viață, vorbește cuvântul lui Dumnezeu care nu-i lipsit de putere, poate ai pe cineva care are nevoie de o mângâiere, poate ai pe cineva care are nevoie să-i spui o vorbă bună, poate ai pe cineva care așteaptă un cuvânt de la tine. Și tu în loc să vorbești viață, vorbești alte lucruri care nu-ți fac cinste. Dumnezeu ne cheamă în această seară pe mine și pe dumneavoastră, în momentul în care ne deschidem gura, să vorbim viață. Doamne, ajută biserica din Pert să se pocăiască. Ajută biserica din Pert să-și deschidă gura și când își deschide gura, să vorbească cuvântul acesta care e plin de putere. După înțelepciunea pe care ți-a dat-o Dumnezeu,
În cuvântul acesta găsești atâtea lucruri bune. Poate n-ai atâtea cunoștințe biblice, poate nu cunoști atâtea lucruri, dar spune în cuvântul lui Dumnezeu, așa cum spunea Hristos, este scris. Ai pe cineva lângă tine care are nevoie de mângâiere, spune, este scris în cuvântul lui Dumnezeu, căci este un mângâietor. Nu știu ce situație aveți înaintea dumneavoastră, dar vorbiți viață pentru cei din jurul vostru și îmi doresc să fac la fel. Domnul să ne ajute în lucrul acesta, să trăim cum a trăit Iisus și să vorbim viață în jurul nostru. Pentru că la aceasta ne cheamă Dumnezeu. Ne cheamă să aducem viață pentru aceia care nu au viață, pentru că afară oamenii mor în păcat și biserica stă și se consumă în lupte interne. Pentru ce? Și într-o zi Dumnezeu ne va întreba, ce ai făcut cu timpul care ți l-am dat? Am venit la biserică să-l aud cum predică Florin și afară oamenii mor în păcat. Ce ai făcut cu vecinul tău? Poate ce ai făcut cu copilul tău care nu-i întors la Dumnezeu? Ce ai făcut cu fratele tău, cu cumnatul tău care nu-i întors la Dumnezeu? Dumnezeu își cere în această seară, vorbește viață pentru cei din jurul tău, lasă lucrurile slabe și stai înaintea lui Dumnezeu ca un viteaz și deschide cuvântul lui și vorbește viață, slăvit să fie numele Domnului. Un al doilea lucru pe care aș dori să-l spun este că Domnul Iisus Hristos în lumea aceasta, când a fost, atunci când înaintea lui stăteau cele mai mari suferințe, înaintea Domnului Iisus Hristos stătea crucea, era în grădina Ghețimani, se ruga, venea vânzătorul ca să-l vândă, venea Iuda înaintea lui Hristos și Iuda, tălmăcit înseamnă lăudat să fie Domnul. Și de atâtea ori oameni care spun lăudat să fie Domnul, îl vând pe Hristos așa cum l-a vândut Iuda, pentru 30 de arginți. Să ne fie frică să-l vindem pe Hristos. Spune cuvântul Domnului, cumpără adevărul și nu-l vinde. Suntem chemați să cumpărăm adevărul și să nu-l vindem. Ne vindem adevărul pentru lucruri de nimic, pentru gunoaiele din lumea aceasta. Hristos care a plătit preț de sânge, noi îl dăm pentru 200, pentru 500, pentru 1000, îl vindem pe Hristos. Iisus Hristos era acolo, în grădina Ghețimani, stând înaintea lui suferința, stând înaintea lui vânzarea, și acolo, având toate lucrurile acestea înaintea lui, Domnul Iisus Hristos ajunge să spună, Tată, nu cum voiesc eu, ci cum voiești tu. Trăind ca și Iisus Hristos, înseamnă să spui atunci când treci prin încercări, atunci când treci prin furtunele acestei vieți, înseamnă să spui, Doamne, facă-se voia Ta în încercare, nu voia mea. Vin încercările peste noi, parcă din ce în ce mai mult. Bilete, cauze, avem în familie, avem în noi, avem în trupuri. Și cum zice versurile unei cântări, și atunci când credeam că ajuns la mal, a mai venit un val și din nou am ajuns în larg și din nou suntem în învolburata mare și din nou încercările sunt peste noi. Însă acolo, în încercare, Dumnezeu vrea ca fiecare dintre noi să trăim cum a trăit Iisus. Și să spunem, Doamne, facă-se voia Ta, nu voia mea. La un moment dat, într-o anumită împrejurare, au ajuns să moară mai mulți copii nevinovați. Într-un anumit accident, mai mulți copii nevinovați au murit. Și unul din părintele care avea acolo copiii mort, a strigat parcă așa plin de disperare, Dumnezeule, dar unde ești Tu când copiii aceștia nevinovați au murit? Și cineva, parcă auzindu-l pe omul acesta ce spune, i-a răspuns așa de frumos și a zis, Dumnezeu a fost în același loc când au murit copiii aceștia, în care era când Iisus Hristos, Fiul lui, murea pe crucea de pe Golgota și anume pe tronul Său, având toate lucrurile în control. Atunci când ești în încercare, atunci când ești în suferință, Dumnezeu stă pe tron și are toate lucrurile în control. El știe și când părul din cap îți cade. Crezi că nu știe când treci prin suferință? Crezi că nu știe când ai o durere în trup, când ai o durere în familie, când ai o durere în inimă? Crezi că Dumnezeu nu știe lucrul acesta? Însă El este în control. Încrede-te în Dumnezeu. Toți care suntem aici în locul acesta și dorim să ne apropiem de Dumnezeu, suntem în școala lui Dumnezeu. Și Dumnezeu vrea să ne învețe în școala Lui cum să ajungem în împărăția Lui Dumnezeu.
Însă ca în orice școală, ca în orice școală, pe drum avem parte de teste și de examene. Și Dumnezeu face același lucru cu noi. Dumnezeu ne testează. Spunea cineva despre un om, despre om și spunea, omul este ca un pliculeț de ceai. Dacă vrei să vezi omul, ce aromă are în el și din ce ai făcut, pune-l într-o apă fierbinte și atunci vezi ce aromă are în el. Și cam așa ce va face Dumnezeu cu noi. Când vrea să vadă cum reacționăm, Dumnezeu ne pune în focul încercării și vrea să vadă cum se comportă Florin. Ce a învățat Florin în școala lui Dumnezeu este test. Am cam un an jumate în care simt că Dumnezeu personal pe mine mă trece prin teste. Și testele prin care Dumnezeu mă trece pentru mine și pentru trupul acesta nu sunt plăcute. Însă am învățat două lucruri în aceste teste. Am învățat că Dumnezeu este în controlul lucrurilor, acesta este primul lucru. Chiar când eu cred că lucrurile îmi scapă de sub control, chiar dacă cred că nu se mai poate face nimic, Dumnezeu are toate lucrurile sub control și are ultimul cuvânt, binecuvântat să fie numele Domnului. Chiar atunci când ești diagnosticat cu cancer, Dumnezeu are toate lucrurile sub control. Chiar atunci când poate nu te mai înțelegi cu soțul sau soția, Dumnezeu are toate lucrurile sub control. Când tu nu mai vezi nicio speranță, când tu nu mai vezi nicio ieșire, Dumnezeu stă pe tron și are toate lucrurile sub control. Și în seara aceasta te chem să trăiești cum a trăit Iisus și să spui în încercare, în foc, să spui, Doamne, nu voia mea să se facă, ci voia Ta. Nu voia mea să se facă, ci voia Ta. Și al doilea lucru pe care l-am învățat este că atunci când treci prin încercare, atunci când ești în test și încercarea e grea, Dumnezeu tace în dreptul tău. Alergăm într-o parte și în alta. Alergăm să vedem ce ne spune Domnul, ce să facem. Însă Dumnezeu, când ești în test și în încercare, Dumnezeu tace. Vrea să mă vadă și vrea să te vadă pe tine cum te comporți. Vrea să-ți vadă aroma care este în tine. Vrea să vadă Dumnezeu, oare Florin este ceea ce îmi doresc de la el? Sau mai trebuie să-i mai dau 10 teste ca să învețe un lucru? Când treci în încercare, când treci prin test, Dumnezeu este în control și Dumnezeu tace în dreptul tău. Ceea ce trebuie să faci și ceea ce trebuie să faci, încrede-te în El. Crede-L pe Dumnezeu, pe cuvânt, că știe ce face. Eram într-o zi în camera mea și plângeam înaintea Domnului și mă plângeam Domnului de suferințele mele, că am și eu suferințe în trup, și mă plângeam înaintea Domnului și Dumnezeu acolo pe genunchi mi-a dat un cuvânt și a spus să privești cu mare bucurie când treci prin felurite încercări, căci încercările acestea lucrează în tine o greutate veșnică. Prin astfel de încercări Dumnezeu îmi arată cerul și îmi promite cerul. Chiar dacă spui când sunt în încercare, eu nu pot să mă rog, nu pot să cânt, nu pot să fac nimic și de multe ori e adevărat, nu poți când ești încercat. Dar după ce a trecut încercarea, ridici mâinile și lauți pe Domnul și spui, Doamne, îți mulțumesc că m-ai scos biruitor, pentru că Dumnezeul nostru e un Dumnezeu al biruinței. Ești în încercare, dar vei avea biruință în încercare cu Domnul. Crede-L pe cuvânt. Se spune despre vulturi că atunci când vin furtunile, când vin vijelii mari și furtuni în locurile în care sunt vulturii, vulturii aceștia se spune despre ei că se ridică deasupra furtunilor, se apropie de cer și apropiindu-se de cer este liniște și nu este furtună. Atunci când treci prin încercare, fii ca un vultur, ridică-te deasupra acestor încercări, ridică-te mai aproape de cer, mai aproape de Dumnezeu și binecuvintează-L pe Domnul pentru toate lucrurile. Dumnezeu asta vrea de la noi. Dumnezeu dorește ca să trăim cum a trăit Iisus. Și Iisus, atunci când a fost în încercările cele mai mari, Iisus Hristos a spus, Tată, nu voia mea să se facă, ci voia Ta. Dumnezeu să ne dea putere să facem lucrul acesta. Nu voia noastră să se facă, ci voia Lui Dumnezeu. Căci voia Lui este sfântă, bună și desăvârșită pentru fiecare dintre noi, slăvit să fie numele Lui. Aș dori să închei în această seară. Am în minte o întâmplare care s-a petrecut la o nuntă.
A venit un individ, un domn, la o nuntă și s-a așezat undeva la o masă, unde era un loc gol. În scurt timp, după domnul acesta, au intrat doi bărbați de la security. Au venit la el și l-au întrebat despre invitația la nuntă, dacă are invitație la nuntă. Și omul acela a răspuns și a spus, n-am o invitație la nuntă, dar sunt membru în Biserica Maranata, spune omul acela. Bărbații aceia doi de la security l-au luat unul de un braț, unul de celălalt și l-au scos afară. Va veni o zi când Dumnezeu prin Iisus Hristos va judeca lumea aceasta. Și înaintea lui Dumnezeu vor veni oameni și vor spune, Doamne, oare n-am scos noi draci în numele Tău? Oare n-am predicat noi în numele Tău, n-am făcut noi vindecări în numele Tău? Și Domnul Iisus Hristos le va spune, plecați de la mine, voi lucrători, ai fără de legi. O invitație la nuntă sau a fi membru într-o biserică. A fi membru într-o biserică nu-ți garantează nici măcar pe pământul acesta că poți să participi la o nuntă la care ești invitat. A fi membru într-o biserică cu atât mai mult nu-ți va garanta intrarea la nunta Mielului. Dragii mei, Dumnezeu nu se lasă batjocorit, ci seamănă omul, aceea va se cera. Dumnezeu nu se lasă batjocorit, ce seamănă omul, aceea va se cera. Dacă ai secerat în jurul tău numai nelegiuire, ai vrea la capăt să te întâlnești cu împărăția lui Dumnezeu? Știți care e durerea mea și tragedia bisericilor? Bisericile sunt pline de nepocăiți. Bisericile sunt pline de oameni nepocăiți, cu riscul să doară ceea ce spun, dar poate să fie un avertisment pentru toți care vin lunea la biserică, miercurea la biserică, duminica, pun pe fața lor o mască și ziua următoare sunt din nou trăind cum trăiește lumea și ne trăim cum trăiește Hristos. Repet din nou, Dumnezeu nu se lasă batjocorit. Ce seamănă omul, aceea va secera. Dumnezeu ne cheamă în această seară să trăim cum a trăit Iisus, nu să trăim cum trăiește lumea. E plin cuvântul lui Dumnezeu să ne arate cum a trăit Iisus. Eu am luat două exemple în această seară și le-am spus. Dacă vrei să ai parte de împărăția lui Dumnezeu, dacă vrei să ai parte de nunta Mielului, nu poți să trăiești cum trăiește lumea de afară, ci trebuie să trăim și trebuie să trăiesc și eu și trebuie să trăiesc și dumneavoastră așa cum a trăit Iisus. Și îmi doresc ca Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta. Dumnezeu să ne binecuvinteze ca biserică. Dumnezeu să ne facă să ne înțelegem menirea. Dumnezeu să ne facă să ne înțelegem chemarea noastră care este de la Dumnezeu. Și Dumnezeu să vă binecuvinteze pe fiecare. Amin.